Am dat judecat în mod Nico, intră cu buldozerul în el. Acum. Acum intră în el. Da. Poți să mergi în patrimoniu? Vă rugăm frumos să spuneți cu cine stau de vorbă. Eu am văzut rog frumos să-mi iertați legitimația. Spuneți că sunt legitimație. Vreau și o legitimație cum e normal. Eu știu toată lumea. Păi dați-mi să notez. Cum să-mi iertați așa? Păi și mi-ați iertat așa o fracțiune de secundă și eu n-am cum să notez. Doamnă, dar este în funcție de capacități și aptitudinile mele fizice și psihice și eu sunt mai lent. Vreau să-mi țineți legitimația până apuc și eu să scriu aici cu cine stau de vorbă. Eu la cunoștință că stau cu vorbă cu dumneavoastră ca o doamnă de profesie și aveți o anumită funcție care ocupați o anumită funcție la statul român și trebuie să notez aici, ca să știu de ce sunt luat așa, stau și eu aici. Ofer oamenilor, gratuit ofer. Au venit oameni să mă roage, adu-și tu o imprimantă. Dă-ne să ne facem noi niște copii, nu avem să ne facem copii, ne costă prea mult. Deci eu nu pot să le iau bani pentru că pot să cumpăr dacă stau cu vecinul. Și dacă vecinul mă roagă, dă-mi o cană de apă. Păi vin, trebuie să iau bani la vecin, păi dar eu impozitez apa aia, eu nu sunt, n-am drepturi ca să fac lucrul ăsta. Nu, doamnă, deci vă rog frumos să mă iertați, m-am dat legitimația, dar dați ca să apuc să notez. Ca să apuc să notez. Păi doamnă, deci eu am aptitudini psihice și fizice, cum scrie în legislația românească, mai lente. Vreau să vă rog încet, așa cum scriu eu, că nu știu să scriu repede, nu pot. Nu sunt în stare, nu. Vă rog frumos. Domnilor, deci vă rog frumos cu cine stau de vorbă. Vă rog frumos, spuneți-mi un nume aici, să văd și eu cu cine a venit cu anul. Vă rog frumos, domnilor, cine sunteți dumneavoastră? Spuneți și mie și pentru ce ați venit. Vreau să văd și eu o reclamație scrisă, dacă se poate, dacă aveți amabilitate. Eu am învățat așa, când vine cineva la tine și te întreabă cine ești, cum ești și ce faci, trebuie să notezi, să vezi cu cine stai de vorbă. E corect așa? Dar cu este asta? Păi eu cu cine stau de vorbă, doamnă? Uite, eu te întreb în calitate de cetățean. Doamnă. Eu sunt în calitate de contribuabil de cetățean al orașului Simna. Te întreb și eu, trec pe stradă și întreb, cine a cui asta? Cetățean să mă întrebe de ce le dau gratis. Eu bag cu spatele, eu cu dau o scopie. Nu, dar te-am întrebat a cui asta. Vine și spune, poți să mă ajut, te rog frumos. Stai să vină pe Costel, nu mi-ai răspuns la întrebare. A cui este asta? Deci niciun cetățean nu m-a întrebat a cui este asta. Păi, dar uite, eu să-mi dau așa o Orice cetățean a zis, Costele, am nevoie de un ajutor. Ok. Vreau să faci asta. Am și eu nevoie de un ajutor de la tine. E corect și Am și eu nevoie de fac sau ajutor. nu pot să fac? Am și eu nevoie de ajutor. Vreau și eu să iau legătura cu domnul a căruia i-a aparține Orice chestia asta. cetățean nu pune întrebări din acestea. Bine, dar nu poți să-mi impui tu ce întrebări să spun și ce nu, M-am mă. cerut legitimația, să vă legitimație. Ca să notez și eu cu cine stau de vorbă. Și cum scriu eu mai încet, că așa, astea sunt aptitudinile mele fizice și psihice. Nu poate să mă condamne nimeni pentru asta. Și nimeni nu vrea să-mi dea nimic, deci eu nu știu cu cine stau de vorbă. Habar n-am. Domnilor, vă mai rog încă o dată, cu cine stau de vorbă. Dar noi cu cine stăm de vorbă, Costel? Doamnă, deci Noi cu cine stăm de vorbă? stați, sunt de Costică, cetățean, european și Al orașului Simna. orașul inclusiv. Sunt născut Și în ce calitate? și sunt și eu momială vie. Ai o autorizație? Momială vie, Ai acum vă aduc autorizație? factură, da, factură. ai Și pentru sunt pe reparații am niște de Costică. Pentru reparații? Doamnă, dar cine sunteți dumneavoastră? Calculatoare. Doamnă, pot să vă ajut cu ceva? Pot să vă ofer un ajutor? O copie la imprimantă? Dacă vreți, am la sete, am sapă, am tot ce vă trebuie niște momială. Dar nu ai Deci pot să vă ajut așteptat, cu tot. Costel, nu ai așteptat Doamne, deci asta- răspunsul la cererile pe care tu Deci le-ai eu sunt depus. aici ca să ajut lumea.
Deci dacă dumneavoastră aveți ceva, de nevoie de ceva, eu vă spun da sau nu. Atât mă apreciez. Era atât de simplu să aștepți răspunsul la cererea pe care tu ai depus-o la primărie. Un cetățean european, Costele. Doamne, ok.